În ziua de azi, vulnerabilitatea este adesea considerată o slăbiciune care este ascunsă și mascată în fel și chip pentru a nu fi vizibilă din exterior. Ne arătăm cu toții puternici și încrezători, afișând măști comportamentale sau adevărate armuri, pentru că ne spunem că astfel ne protejăm de suferință și nu vom putea fi răniți de ceilalți oameni. În realitate însă, vulnerabilitatea admisă este doar o etapă necesară în transformarea noastră, care atunci când este pe deplin acceptată și conștientizată, dă naștere unei imense puteri care își are rădăcina în cunoașterea de sine. Sunt Cornelia Pali, sunt coach și trainer și astăzi vreau să-ți vorbesc despre fațetele vulnerabilității pe care le-am remarcat la foarte mulți dintre noi și vreau totodată să-ți ofer ceea ce eu numesc cheia de boltă în integrarea vulnerabilității în procesul transformării. Haideți să-ți enumăr câteva dintre modurile de exprimare ale vulnerabilității pe care le-am remarcat. Mâncatul compulsiv sau excesiv pentru a amorți sau a neantiza vulnerabilitatea emoțională sau insecuritatea afectivă. Apoi am mai observat dorința de a consuma o doză suficient de mare de alcool pentru a adormi anumite neliniști sau lucruri nerezolvate, consumul de somnifere sau calmante pentru a opri forțat gândurile nesfârșite legate de situațiile pe care nu știm cum să le rezolvăm sau nu știm să le acceptăm, consumul de adjuvante sau psihotrope pentru a lăsa aparența de control asupra propriei vieți acolo unde de fapt simțim că pământul ne fuge de sub picioare, sau o retragere excesivă, preferând ascunderea într-un colțișor mai greu de observat sau, chiar din contră, ieșirea excesivă în evidență în mod zgomotos și lăudăros. Te invit să adaugi și tu în comentariile videoului ce alte moduri de exprimare ale vulnerabilității ai mai remarcat în afară de acestea, pentru a ne face astfel împreună o sinteză cât mai amplă a lor, căci toate dezvăluie în cele din urmă teama de a fi rănit, de insecuritate și subiectivitatea legată de insuficiență. Mereu facem comparații și avem diverse stări de insuficiență, încât nu prea mai suntem dispuși să ne asumăm propria vulnerabilitate din cauza luminii în care ne imaginăm că aceasta ne-ar pune. Și atunci nu mai suntem noi înșine, ci doar cel sau cea care ne imaginăm că ar fi bine să fim atunci. Însă lipsa acestei asumări și implicit a unei conștientizări a vulnerabilității ne reduce capacitatea de a fi cu adevărat autentici, de a ne bucura de viață, de a-i da sens și profunzime, de a ne transforma, de a fi noi înșine și nu altcineva. Autenticitatea, care are la bază curajul, implică și conștiința propriei valori și exprimarea liberă a firii. Ea arată o coerență între ceea ce este trăit în interior și ceea ce este exprimat spre exterior. O coerență între minte, inimă și trup și exprimă sinceritatea față de ceilalți, dar mai ales față de noi înșine. Prin urmare, include și capacitatea de a ști că merităm ceva, că suntem demni de ceva anume, că avem rolul nostru așa cum suntem, în funcție de ceea ce ne propunem. Ea ne arată că este în regulă să fim imperfecți și ne ajută să renunțăm la ceea ce credem sau ne imaginăm noi că suntem sau care ne definea, tocmai pentru a deveni mai buni, metamorfozați parcă prin trecerea prin viață. Știi cum se transformă omida în fluture, trecând printr-o etapă intermediară în care din exterior nu vezi de fapt decât coconul? Dacă îl distrugi, fluturile nu va mai exista. Ei bine, este exact la fel cu etapa vulnerabilității în procesul transformării. Această tranziție de la actualul eu, la euul cel perfecționat și transformat, la versiunea ta cea mai bună, este caracterizată de vulnerabilitate, de acea stare care, adevărul este că nu este confortabilă, căci este asemenea unui echilibru instabil, căci nu mai ești nici în punctul de pornire și nici nu ai ajuns încă la destinație, însă reprezintă o etapă intermediară necesară a devenirii. Iar atunci când te oprești din a controla totul și ești pur și simplu în momentul prezent, îți accepți vulnerabilitatea ca pe o tranziție care are sens pe linia autocunoașterii, care conduce la reala forță interioară.
Aici găsești libertatea de a face ceva fără a avea garanția reușitei sau de a te investi cu toată inima într-o relație care nu știi dacă va putea să meargă sau de a te avânta cutezător într-un nou domeniu profesional, luând totul de la capăt pe un drum neimaginat anterior. Dacă rămâi blocat în cocon, nu vei putea niciodată deveni asemeni fluturelui. Sau, uite altă comparație. Ce-ar fi fost dacă ai fi refuzat cu îndârjire să mai încalți alți papucei decât cei pe care îi purtai la grădiniță? Erai într-o perioadă de creștere și te-ai adaptat. Mereu. Exact la fel și acum. Căci viața nu stă pe loc și dacă avem mereu privirea țintită asupra dezvoltării noastre pentru a deveni mai buni, trecem inevitabil prin perioada de cocon, de schimbare a papuceilor, adică o perioadă de vulnerabilitate. Așa că, în primul rând, permite vulnerabilității tale să iasă în mod conștient la suprafață, neapărat printr-o alegere conștientă, căci altfel va fi dureros și te vei închide din nou în cocon. Apoi, înlătură orice formă de rezistență la schimbare. În descrierea de mai jos, ai un link către un video în care îți prezint modalitățile de eliminare ale rezistenței la schimbare. Apoi pune suflet în tot ceea ce faci și nu fă nimic cu jumătăți de măsură. Și acordă-ți timp și nu te grăbi în demersul tău, nu sări etape, fă totul pe îndelete și ai răbdare cu tine și cu ceilalți. Iar cheia cu adevărat importantă, cheia de boltă a transformării, este aceea de a fi cu toată ființa în momentul prezent, exact așa cum ești, dar cu privirea ațintită asupra transformării tale continue. Conștiința deplină în momentul prezent va da o mare profunzime și valoare acestei etape tranzitorii care va conduce la o splendidă metamorfoză. Îți doresc mult succes pe această cale și mă bucur să mă contactezi pe site-ul meu, corneliapali.ro, și să te abonezi la canalul meu de YouTube. Abia aștept să te întâlnesc!